Bună ziua, frumoși mei gemeni! Bine ați venit, dragi mei! Astăzi facem etalarea despre provocarea și surpriza lunii septembrie pentru voi toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în gemeni. În același timp vă recomand ca întotdeauna să vedeți și etalarea unde voi aveți luna, ascendentul sau Venus pentru a completa cât mai bine această etalare de astăzi, da? Începem cu provocarea, să vedem care este ea și cum putem ajuta cu vreun sfat pe aici care îl putem vedea în cărțile tarot. Hai să vedem. Uși, agitații și la voi și la berbeci am văzut agitații în luna septembrie. Ok, ia uite ce avem aici ca provocare. Foarte interesant. Provocarea în principiu este o alegere. Știm cu toții că îndrăgostiții ne vorbesc despre alegeri în dragoste. Îndrăgostiții în același timp ne vorbesc și despre o conexiune profundă cu cineva. Nu pot să mă exprim în momentul de față sau să îmi dau cu părerea doar despre acest aspect, pentru că vreau să văd și celelalte cărți, dar în principiu ar putea să fie pentru alții dintre voi, pentru unii dintre voi provocarea este să faceți o alegere în dragoste, da? Sau o alegere în ceea ce privește o persoană cu care voi aveți o conexiune interesantă sau puternică. Iar pentru alții dintre voi este vorba despre o conexiune pe care trebuie să o, de ce nu, să o acceptați. Da, pentru că tu pare că ești într-o răscruce de drumuri în care nu știi ce simți în momentul de față. Și de aia, probabil, că tu te simți conectat cu cineva, dar totuși nu accepti ideea asta. Hai să vedem, nu știu de ce am simțit asta. Hai să vedem ce cărți mai avem aici lângă această carte. Împăratul. Gemeni, berbec sau scorpion. Spânzuratul. Rămânem doar în arcane majore. Foarte interesant la voi. Foarte serioasă treaba aici. 5 de bâte. Mai vreau o carte și nu vrea să iasă. Oh, foarte multe. Una sau două cel mult. Ok. Bun, am zis două cel mult și uite că s-a agățat și a doua de mâna mea. Tot despre o alegere e vorba aici, dragii mei. Da, aici e vorba de a vedea ceva, pentru că tu nu vrei să vezi ceva. Unii dintre voi, da, e adevărat. Aveți nevoie să faceți o alegere, rămânem la prima interpretare pe care am simțit să o transmit. Alegere în iubire, alegere, nu știu, o decizie. E momentul să iei o decizie în ceea ce privește legătura ta cu o persoană cu care ai sau ai avut o conexiune puternică. Acum, faptul că pe mine mă inspiră să spun aici că tu înainte să iei această decizie, da? E momentul să observi ceva. Observă-te, îmi vine să spun, pentru că e posibil să fie așa cu fundul în două luntre, tu să nu știi de fapt ce vrei. Atenție mare, dacă sunteți în luna septembrie, în momentul în care voi trebuie să faceți, vreți, nu vreți, trebuie să alegeți ceva sau să luați o decizie, hotărâți-vă, deschideți bine ochii, pentru că dacă nu deschideți bine ochii și nu deschideți bine capul, pentru că aici e vorba despre trezește-te, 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 da? E posibil să-ți faci mai mult rău decât bine. Atenție, simt lucrul ăsta pentru unii dintre voi, nu știu pentru cine e. Dacă tu te regăsești în punctul în care trebuie să iei o decizie pentru că te-ai săturat să tragi într-un sens și celălalt să tragă în celălalt sens, poate unii dintre voi aveți de-a face cu cineva căpos.
Și poate de aia ați ajuns la saturație, ați tot stat și ați tot meditat probabil și aici e ca și cum, băi, și eu am orgoliul meu, trebuie să mă gândesc să văd ce fac, cum fac ca să iau o decizie bună pentru mine. Ideea este că nu te văd, îmi vine să spun că nu este momentul să faci o alegere acum, nu. Ultima carte fiind, bine, ultimile cărți, pardon, fiind doiul de monede și judecata, mie îmi spune, nu, mai meditează, nu te căpoși și tu, știu că nu e corect, nu te căpoși, dar voi mă înțelegeți, nu te încăpățâna și tu, nu faceți aici pe niznaiu, dacă vorbim despre iubire mai ales, să vă puneți în contră, pentru că aici e vorba de a transforma, nu de a distruge, atenție. Gândiți-vă bine înainte de a lua decizia, dacă vorbim despre decizii în iubire, dacă tu te regăsești într-o răscruce drumuri și ești provocat să iei o decizie. Nu lua decizia acum fără să o meditezi foarte bine. Chiar dacă pare aici, poate da, unii dintre voi poate aveți de-a face cu o persoană tiranică sau poate aveți de-a face cu o persoană atât de încăpățânată încât n-aveți unde să ajungeți cu ea. Nu are importanță. Dacă tu ai de-a face cu o persoană de genul ăsta, e ca și cum nu mai ațăța. Pur și simplu, stai pe loc, spânzuratul spune stai pe loc și pune mâna și gândește-te, pentru că tu ai nevoie să te gândești profund ca să te iluminezi. Nu ca să te iluminezi, să te duci în nirvana, nu vă duceți pe cărări. Nu, să înțelegi dacă decizia pe care urmează să o iei este cea mai bună decizie sau calea cea mai bună pentru tine. Pentru că dacă tu nu meditezi acea decizie, e posibil să-ți faci, după cum am zis, mai rău decât bine. Despre asta e vorba. Tu nu poți să îndupleci, îmi vine să zic, nu poți să îndupleci pe cineva atât de căpos. Nu mai ține pe a ta, îmi vine să spun, indiferent despre ce vorbim. Că poate nu e un partener de viață, poate aici vorbim cu toate că da, conotația este către acolo. Dar chiar dacă nu este despre un partener de viață, putem să vorbim despre o figură de autoritate, un prieten, un tată, un habar n-am, cineva care pentru tine înseamnă autoritate, da? Nu mai intra în vrajbă cu persoana asta, lasă-o în plata ei pe persoana asta, da? Tu vezi de treaba ta, alege să fii tu cel inteligent și cel echilibrat și cel trezit, despre asta e vorba, da? Dacă aici nu vorbim despre o alegere și vorbim despre o conexiune, că tu ai o conexiune, dar nu o accepti, poate unii dintre voi nu o acceptați pentru că voi vă credeți așa mult mai, vai, eu sunt cel mai tare din parcare, eu sunt cel mai frumos, cel mai deștept, cel mai puncte, puneți voi, da? Mai gândește-te un pic aici, ți se spune, da, poate o să te simți atacat. Da, avem aici atacuri. Poate să te simți atacat de ceea ce spun, dar nu este vorba despre a pune în evidență faptul că, vezi, Doamne, tu nu ești o persoană așa cum te crezi tu, nu. Este vorba despre tu, cu tine și tu, nu, cu tine nu, pardon, cu restul persoanelor. Ce oferi? Pentru că dacă tu crezi că nimeni nu ajunge la înălțimea ta, nimeni cu care tu ai aici niște sentimente sau poate simți ceva, te simți atras de cineva, dar nu accepti pentru că persoana asta altă nu ajunge, domne, la rangul tău și la cine ești tu, aici se spune să mai meditezi un pic. Ia mai gândește-te că poate sunteți chiar așa pe picior de egalitate, ia vezi, nu cumva, mai evaluează un pic și trezește-te puțin, schimbă-ți perspectiva, pentru că aici, vezi tu, cu cinciul de bâte este un conflict interior pe care îl ai. Tu crezi că ești cel mai pe picior înalt aici.
Dar ai foarte multe momente în care vezi de fapt adevărul și te dezechilibrezi și vezi că în tine începi să devii agitat tu. Nu recunoști măreția altor persoane, vine să spun. Nu e vorba de egocentrism sau de... Poate fi vanitate pentru unii dintre voi, da. Poate fi un soi de narcisism din ăsta foarte, nu știu, bine construit. Ți-ai construit o personalitate foarte egocentrică în care nimeni probabil că nu ajunge cu prăjina la nasul tău, nimeni nu e bun pentru tine, indiferent că tu, da, ai aici niște bătăi de inimă, să zicem, nu accepti. Accepti foarte greu să vezi că de fapt atunci când tu recunoști față de tine că de fapt nu ești atât de echilibrat și atât de cel mai cel, în tine se pornește aici, îmi vine să spun un război, dar e un fel de nervi dragi pe tine, da? Așadar, dragii mei, acceptați, treziți-vă că persoana pe care o aveți lângă voi, probabil, sau de care voi nu vreți să recunoașteți că sunteți îndrăgostiți, deschideți ochii. Am un puf pe aici. Deschideți ochii și ieșiți din conflictele astea interioare pe care vi le impuneți, pentru că împăratul impune. Energia din tine este de eu îmi impun, domne, eu la mine trebuie să fie pe același, nu știu, dacă nu are, nu știu, îmi venea să zic o prostie acum, mustață la fel ca mine, nu suntem pe același linie, da? Nu, scoateți din cap prostiile astea, tu ai nevoie să te trezești. Nu poți să faci altceva. Că mi-au mai luat aici niște înjurături. Ok, hai să vedem surpriza. De unde vine surpriza și care este ea? Regina de cupe. Pentru unii dintre voi surpriza vine pe partea emoțională, poate din partea unei persoane care vă iubește într-un fel sau altul necondiționat. Ar putea să fie pentru unii dintre voi. Da? Poate fi mama, poate fi o soră, poate fi un partener de viață. Ei, ce interesant, ia uite ce a sărit aici, regina de monede și turnul. Surpriză pentru unii dintre voi, veți rupe o relație cu doi sau două partenere, da? Dacă vă regăsiți în această povestioară, aveți două persoane care vă iubesc necondiționat, îmi vine să spun, care vă sunt foarte dedicate. În cazul bărbaților, vorbim despre două femei destul de asemănătoare, aș spune, între ele, pentru că sunt foarte generoase amândouă. Și aici vedem că se zguduie această relație cu aceste două persoane. Pentru alții dintre voi, pentru voi, cei care vă regăsiți în povestea asta, ce vedem aici, dacă e vorba despre o alegere în dragoste, este o alegere între două persoane, poate fi vorba despre asta. Da? Deci tu ești în luna septembrie provocat să alegi că nu mai merge, domne, pe două căi. Ce faci? Aici este foarte evident că se rupe relația și e posibil să se rupă cu amândouă. Amândouă te lasă și zice, du-te de aici că nu mai întrebuiești. Da? Aici vedem această conotație. Ai două opțiuni, ai mers pe două drumuri întotdeauna, este tipic geamănului, nu spun că toți gemenii sunt la fel atenție, nu vorbim despre asta, vorbim doar despre cei care într-adevăr sunt într-o relație de trei, ca să ne înțelegem. Da? Ce mai avem aici? Căzut? Ia uite, azi de bâte și 10 de monede. Pentru unii dintre voi este vorba despre o fostă persoană cu care ați avut o relație
și actuala persoană din viața voastră. Poate, hai să dăm un exemplu ca să ne înțelegem. Unii dintre voi ați fost căsătoriți cu această persoană. Avem aici figura mamei, poate aveți și copii împreună cu persoana asta. Și aveți pe altcineva în viața voastră în momentul de față. Nu neapărat să fie un triunghi amoros, sunteți divorțați sau separați de mult timp, ați cunoscut pe altcineva, la fel, iubire necondiționată, această persoană te acceptă așa cum ești, te iubește, dar aici vedem că tu cauți probabil, sau mă rog, unul dintre voi, ori tu, ori persoana, fosta persoană cu care tu ai avut o relație de căsnicie, fosta persoană cu care ai fost căsătorită, aici vedem că cineva încearcă să caute o soluție pentru că probabil vrea să se împace cu tine. Dar aici vedem că nu merge. Nu merge treaba și se rupe ceva. Ori tu va trebui să rupi relația cu persoana actuală din viața ta. Poate să fie și asta. Foarte interesant aici. Nu neapărat să vorbim despre un... Dacă e un triunghi amoros pentru că tu ești căsătorită, pardon. Aici pregătește-te. Pentru că în afară de faptul că tu știi că ai de luat o decizie și că nu mai merge, Domne, să le ții pe amândouă pentru că nu mai poți să le susții, da? Aici vorbim despre trezește-te, ți se spune trezește-te și hotărăște-te odată ce vrei. Pentru că sunt două persoane care nu merită distruse, îmi vine să spun, sau nu merită cumva să-ți bagi joc, îmi vine să zic. N-aș spune aici că ți se spune ce să faci. Pentru unii dintre voi este vorba de împăcare cu fosta persoană cu care ai avut o relație. Aici se vede foarte clar. Poate fi un sfat, aș putea să zic. Ideea e că tu trebuie neapărat să cauți cea mai bună soluție, pentru că e păcat să distrugi două persoane. Nu pot să zic altceva. Surpriza vine de aici. Ori persoana asta cu care ești acum te-a mirosit și, nu știu, te-a simțit într-un fel sau altul, pentru că aici avem o intuiție foarte mare, da? Te-a intuit așa, te-a mirosit și a zis, băi, eu îl miros pe ăsta sau pe asta, o miros că, uite, se mai duce și pe la fosta, da? Din când în când. Și se trezește persoana asta și zice, cel mai bun lucru pentru mine este să-mi văd de treaba mea și să rup relația. La rândul ei, această persoană, poate, nu știu, ar putea să fie că te primește înapoi, dar în același timp aici se revelează ceva, dragii mei. Nu vor rămâne lucrurile la fel. Ceva se revelează. Nu pot să zic altceva. Pentru alții dintre voi, surpriza poate fi din partea unei mame. Atenție, pentru unii dintre voi, poate o să aflați că, nu știu, uite, mama și-a rupt mâna, piciorul, nu știu, habar n-am. Da, avem aici. E bătrână, o să fie în convalescență și aici este vorba despre, probabil va trebui voi o perioadă să vă întoarceți acasă și să aveți grijă de mamă. E posibil. Pentru unii dintre voi, surpriza să nu fie una tocmai plăcută din punct de vedere al sănătății. Sau nu neapărat că și-a rupt ceva, ar putea să fie că a avut un accident, de ce nu, domestic. Nu știu. Da, poate fi. Uite, a căzut, că s-a urcat, că mai facem noi prostii de-astea, femeile în general. Ne urcăm pe un scaun sau pe o scară sau pe o masă ca să scoatem perdele, să le punem la spălat. Și, nu știu, se poate întâmpla un accident domestic aici, da. Că e cu ruptură de oase sau nu, ceva e. Nu vreau să intru mai în amănunte ca să sperii pe nimeni, pentru că nu vreau să sperii pe nimeni, Doamne ferește. Dar e posibil ca asta să te ducă pe tine, probabil să-ți dea într-un fel sau altul
să te oblige să mergi și să ai grijă de această persoană, că e mama ta, că e soacra, poate fi și asta, nu știu. Da, în fine, na, pentru fiecare această regină, această conotație de regină poate fi oricine altcineva, poate fi inclusiv un bărbat, nu pot să spun că nu. Da, are legătură cu familia, asta da, e clar. Nu am altceva, dragii mei. O pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.